dumneavoastră. Este a 4-a ediție a conferinței pentru piscine și wellness, organizată de Asociația Patronală pentru Piscine și Wellness. Anul acesta se desfășoară sub numele Piscina în România și am văzut că de la an la an această convenție a crescut și a devenit o poartă importantă pentru profesioniștii acestui domeniu. Și cu această ocazie aș dori să urez mult succes tuturor participanților și sperăm ca să creștem acest eveniment și pentru edițiile viitoare să avem mai mulți participanți și o organizare care să ne permită să avem altfel structurat programul, dar până atunci am dorit să avem o astfel de structură care să permită în prima parte a zilei prezentări ale companiilor invitate, iar în a doua parte a zilei discuții la standurile firmelor expozante, astfel încât profesioniștii acestui domeniu să poată stabili contacte fructuoase de toate părțile și astfel încât piața din România să se poată dezvolta la adevărata ei valoare. Încă o dată vă mulțumesc pentru participare și vă urez mult succes! Sunt Daniela Marișcu, general manager al firmei AquaAzur. AquaAzur este furnizor de sisteme integrate pentru centre de agrement acvatic și piscine publice. Astăzi sunt aici să vă vorbesc despre oportunitate care ne poate schimba viitorul tuturor. Dați-mi voie să fac un sondaj așa de energizare. Câți dintre dumneavoastră ar vrea să se distreze într-un aquapark modern și sigur, fără să călătorească sute sau poate chiar mii de kilometri împreună cu familia? Mă bucur! Acesta este sentimentul general. Câți dintre dumneavoastră ar vrea să participe la construcția unui aquapark? Și câți dintre dumneavoastră sunt interesați să afle mai multe despre această oportunitate despre care vreau să vă vorbesc astăzi? Vă mulțumesc! Mi-am dat câteva idei și le mai urmăresc din când în când ca să pot să vă livrez întreaga viziune pe care vreau să vă împărtășesc astăzi. Mă bucur să văd în sală atât de mulți profesioniști interesați de acest subiect. În momentul de față, sunt în construcție, sub diverse forme de implementare, 6 centre de agrement acvatic, care includ atracții tip tobogane acvatice, numite generic aquaparkuri. Dar ce este și de ce merită și cât costă să construim un aquapark? Aceste întrebări sunt în general în mintea tuturor investitorilor, dar nu numai. În general a profesioniștilor. Imaginea emblematică a aquaparkului este dată de toboganele acvatice, toboganele cu apă, cum le numim în mod tradițional noi, și de piscinele de agrement, tot mai mult cu valuri în ultimul timp. Însă imaginația nu are limite. Permiteți-mi să vă prezint un clip în premieră și mulțumim partenerului Polin pentru acest lucru. Un clip care înglobează
esența distracției într-un aquapark modern. Să sperăm de Stimați colegi de branșă, mă văd că visați cu ochii deschiși la o astfel de vacanță, însă pentru noi munca de-abia începe. Stimați investitori, vă invit să visați la un astfel de aquapark, căci piața din România o cere. Și nu o spun eu, o spun statisticile, după cum urmează. În Europa, numărul total de facilități este estimat la aproximativ 800, dintre care, în țările cele mai reprezentative, avem în Franța aproximativ 205. În Spania, aproximativ 190, Spania deține de altfel cel mai mare aquapark din Europa. În Italia, aproximativ 140, Germania 135, România 8. În afară de cele 6 care sunt în curs de implementare. Aceasta este situația și poate că vă întrebați cât costă un aquapark și de ce nu avem noi mai multe aquaparkuri. Ei bine, acest lucru depinde de foarte mulți factori. Cât costă un aquapark depinde de numărul atracțiilor incluse și de tipul atracțiilor incluse, de eficiența utilizării spațiului construit, iar toate acestea sunt elemente de cost specific industriei aquaparkurilor. Acest domeniu are și el specializarea lui. Iar specializarea are nevoie de specialiști. Iar România nu duce lipsă de specialiști în acest domeniu. Vă invit să alegeți să folosiți părerea specialiștilor, să vă bazați pe ei. Vă prezint în continuare un indicator principal economic calculat grație colaborării cu firma de arhitectură Novelty, care ne indică exact care este nivelul de cost aferent unei astfel de investiții. Astfel, costul mediu calculat pe metru pătrat construit pentru aquaparkuri în condițiile ofertei din România
este estimat între 800 și 1200 de euro, în funcție de tipul facilității interioare, exterioare, mixte, de nivelul cu dotări și atracții standard. Acest cost însă nu include dotări de genul celor pe care vreau să vi le prezint în continuare. Aceste dotări sunt calculate în mod specific pe fiecare proiect în parte, așa cum bine specialiștii știu. Și încă din faza de idee, ele înglobează atât experiența profesioniștilor, a specialiștilor în domeniu, dar mai ales a producătorilor de atracții. Dar ce livrează de fapt aquaparkul clientului final? Distracție, se știe. Distracție livrată în condiții de siguranță a utilizării și igienă. Acestea ar trebui să fie principalele elemente care să definească și să garanteze sustenabilitatea și profitabilitatea unui proiect, să asigure impactul economic pentru investitor. Dați-mi voie să exemplific ceea ce livrează un proiect de aquapark în România investitorului, fără să folosesc cifre goale. Dați-mi voie să vă relatez cifre bazate pe experiența aquaparkului de la Băile Figa, lângă Bistrița. Iată cum arăta acum 7 ani locul de amplasare a acestei locații. Trebuie să vă spun că era o pășune pentru vite. Iată cum arată el acum. Îmi permit să vă relatez o scurtă istorioară, care de fapt înglobează esența evoluției acest loc. Acum aproximativ 7 ani, când echipa noastră pleca pentru prima dată la lucrări către Băile Figa, eu din exces de zel îl întreb pe șeful de echipă: Năluțu, v-ați rezolvat și cazarea? Nici o problemă, rezolvăm la fața locului. Ok, la 2 noaptea sună telefonul. Cine era? Năluțu. Șefa, pe 20 de kilometri rază, nu găsim nicio pensiune. Băieți, rezolvat la fața locului. Și au rezolvat, au dormit în mașină. Astă vară, aceeași poveste. Pleacă băieții, eu cu exces de zel îi întreb: ați rezolvat cazarea? Nicio problemă. Știți câte pensiuni s-au făcut acolo? Le puteți vedea în imaginea din stânga. Peste 200. Ok, rezolvăm la fața locului. Peste noapte un mesaj timid din partea lui Năluțu: șefa, n-avem unde să ne cazăm. E plin de turiști. Și nu o spun fără să fundamentez și cu date statistice. Dacă în 2011, la deschiderea acestui centru de agrement acvatic, numărul de vizitatori a depășit ușor 50.000, în 2012 aproape că s-a dublat, iar în 2013, când s-au adăugat și atracțiile tip topogane, acesta a ajuns la un nivel de 135.000 de utilizatori, fulminând anul trecut cu aproximativ 150.000 de utilizatori. La un calcul simplu, având în vedere un venit de încasare de aproximativ 35 de ron pe vizitator, ajungem la o cifră de afaceri realizată numai 60 de zile de funcționare, aproximativ cât are sezonul, de peste 5 milioane de ron. Vă las pe dumneavoastră să calculați cât de profitabilă este această investiție. Dar ce elemente asigură profitabilitatea unei investiții de tip aquapark asemănătoare acestea? Așa arată Băile Figa în viitor. Îmi pare rău că am sărit această etapă. Este foarte elocventă pentru această zicală pe care o apreciez foarte mult. Generând valoare, creezi oportunitate. Iar acesta este meritul investitorului, care este, de fapt, autoritatea locală. Mulțumim încă o dată, Novelty, pentru imaginile oferite. Revin la întrebarea, dar ce este necesar, ce elemente sunt necesare ca să asigurăm profitabilitatea unei investiții de tip aquapark?
Cu siguranță la această întrebare poate răspunde doar o echipă. Mă bucur că sunt în asentimentul vorbitorilor mei de mai înainte, care au subliniat importanța acestei echipe. Echipa este formată din profesioniști și specialiști. Încă din faza de idee, ea trebuie să înglobeze următoarele roluri. Investitorul, căci fără el nu se poate. Și nu numai pentru că el finanțează această activitate, dar mai ales pentru că el oferă viziune. Fie că viziunea este zâmbetul clientului mulțumit, fie că este contul cu multe zerouri, viziunea este motorul. Iar investitorul trebuie să fie un antreprenor profesionist. Arhitecții și proiectanții, căci ei sunt cei care îmbină frumosul cu utilitatea. Elemente precum distribuția zonelor de agrement, eficientizarea spațiilor, fluxul vizitatorilor, acestea sunt principalele aspecte urmărite pentru a impacta economic corespunzător un astfel de proiect. Ele se regăsesc teoretic în normele de proiectare, însă adevărata lor aplicabilitate și valoare vine din experiență. Și aici intervin specialiștii. Specialiștii sunt firme specializate, furnizori specializați în livrarea de sisteme integrate pentru centre de agrement acvatic și piscine publice. Dați-mi voie, stimați colegi, să vă întreb câți dintre dumneavoastră ați fost întrebați încă din faza de proiect, de idee a unui proiect amplu, despre caracteristicile de implementare și proiectare a unui astfel de proiect major. Eu zic că mai sunt în sală câțiva profesioniști care au fost întrebați. Dar oare câți dintre noi am avut probleme să implementăm sisteme deja proiectate? Iar pentru a modifica această situație, iar pentru a crește nivelul proiectării în România pentru centre de agrement acvatic și parcuri tematice, vă invit să comunicăm deschis, să fim recunoscuți ca specialiști în România și să răspundem întrebărilor, să fim pregătiți să răspundem întrebărilor profesioniștilor. Am uitat să completez triunghiul foarte important. Astfel vom putea să răspundem tuturor întrebărilor profesioniștilor. Astfel vom putea să participăm la realizarea unor proiecte importante. Astfel vom îndrăzni să ne creăm viitor. Iar pentru profesioniști am un singur sfat. Merită să vă bazați pe specialiști. Vă mulțumesc! Cred că mulțumim antevorbitorilor pentru prezentările ținute și sperăm că au fost de ajutor tuturor participanților. În continuare, noi invităm până la ora 1, când este programată masa, să avem deja primele discuții, exact partea de business to business, întâlnirile programate între firme. Vă mulțumim!